Crima petrecută la sfârșitul lunii august pe o stradă din zona Gării Buzău a dat startul unei ample acțiuni a polițiștilor buzăini pentru destructurarea unei grupări cunoscute pentru acte de violență și amenințări. La nicio lună distanță de la comiterea teribilei fapte, mascații de la poliție au descins în 5 locații diferite, reușind să identifice și să rețină mai multe persoane suspectate de complicitate la uciderea cu un cuțit a unui bărbat în vârstă de 34 de ani. Crima s-a produs în urma unui conflict între membrii a două clanuri de rom din oraș. La data de 24 septembrie 2014, procurorii ai parchetului de pe lângă Tribunalul Buzău au extins cercetările și au dispus continuarea urmăririi penale față de 8 persoane sub aspectul infracțiunilor de complicitate la omor și tulburarea liniștei publice, fapte aflate în legătură cu infracțiunea de omor comisă la data de 23 august 2014 de către inculpatul C.C. pe o stradă din municipiul Buzău. După ce au identificat criminalul și l-au trimis după gratie, anchetatorii buzoieni au continuat cercetările pentru a-i depista și pe ceilalți participanți la incidentul sângeros. În consecință, s-a procedat la audierea acestor persoane în cursul zilei de 25 septembrie 2014 la sediul parchetului de pe lângă Tribunalul Buzău. Declarațiile date de acestea au fost coroborate cu celelalte probe deja administrate în cauză. Procurorul investi cu soluționarea cauzei, dispunând reținerea pentru 24 de ore a unui număr de 7 inculpați din acest grup de 8 suspecți, unul din acești inculpați urmând a fi cercetat în stare de libertate. La data de 26 septembrie 2014, parchetul de pe lângă Tribunalul Buzău a formulat propunere de arestare preventivă față de cei 7 inculpați reținuți, dosarul fiind înaintat Tribunalului Buzău, care urmează să se pronunțe. Magistrații buzăini au decis eliberarea sub control judiciar a celor 7 suspecți de complicitate la crimă. Procurorii au atacat decizia tribunalului. Curtea de apel Ploiești se va pronunța dacă se impune sau nu arestarea acestor persoane. Potrivit anchetatorilor, cei reținuți și apoi eliberați sunt fie rude, fie apropiați ai celui răspunzător de crima de pe strada Triumfului.